Vreau să vă vorbesc un pic despre oferta noastră. Pe lângă lucrurile care deja le-ați auzit, despre pilonii noștri, despre viziune, misiune, valori, ce alte lucruri fac ca oferta noastră să fie de luat în considerare? Într-o lume tot mai globalizată, în care forța de muncă migrează, este important să ai o educație internațională. Toată educația pe care noi o facem se face în limba engleză. Bineînțeles că puteți vorbi și română, avem un traducător pe platformă cu AI care poate să traducă cursurile în limba română. Un alt lucru important, din clasa a 7-a, fiecare elev lucrează direct cu un profesor din Statele Unite la fiecare materie în parte. Va ține contact prin scris, se vor întâlni pe Zoom, vor putea să pună întrebări, atunci când nu înțeleg, li se explică. Un alt lucru important este atunci când copiii se înscriu, copiii dau un fel de test. De ce facem lucrul ăsta? Când spunem că vrem ca educația pe care copiii o primesc să fie personalizată, individualizată, vrem să vedem care este nivelul lor. Pentru că folosind o platformă educațională din clasa a 3-a până în clasa a 12-a, avem capacitatea de a identifica care sunt golurile pe care copilul dumneavoastră le are sau unde este mai avansat și să mergem cu el de unde este adevăratul lui nivel. De asemenea, puteți face 2 ani într-un an dacă vă doriți lucrul ăsta sau puteți să studiați 12 luni în loc de 9 luni și să aveți un ritm mai lent, mai ales dacă copiii, de exemplu, fac sporturi de performanță și au călătorii dese, au cantonamente. Un alt lucru important este suportul legal. Avem pe asociația noastră angajați diferiți avocați și avem o echipă juridică care poate veni în întâmpinarea dumneavoastră în cazul în care veți avea ceva probleme legale. Câteva lucruri care mai fac școala noastră să fie specială și cu ele vreau să închei, este că încercăm să avem întâlniri regulate pentru părinți de informare, discuții cu diversi profesori sau cu directorul școlii, cu fratele Jeff. Vrem să avem la fel regulat, începând de anul viitor, întâlniri cu elevii. Vrem să creăm o comunitate. Vrem să poată să discute între ei și să aibă un sentiment de apartenență. Vrem să oferim acces la un devoțional zilnic în fiecare dimineață, fiecare familie înscrisă la Western Christian Academy să poată să vizioneze videouri scurte de 5-10 minute. Vrem să ne începem ziua rugându-ne lui Dumnezeu, meditând la cuvântul lui și mulțumindu-i lui pentru această oportunitate de a studia într-un mod care îl onorează pe el și binecuvintează pe copiii noștri. Vă așteptăm în echipa Western Christian Academy.